Era pasă pentru Roman, excelentă pasă pe culoar. Casio așteaptă undeva în mijlocul careului. Roman intră și șutează gol! Rapid! Este 1-0 pentru Rapid. Gol marcat de Mihai Roman. Superbă faza reușită de băieții lui Maru și Mudică. O pasă extraordinară pe flanc. Roman venit în viteză din poziție regulamentară, nu avem dubii. A reușit să-și întoarcă și adversarul direct, după care cu un șut sec la colțul scurt l-a bătut și pe Sebastian Cuțan. 1-0, să revedem însă pasa extraordinară dată de Ovidiu Herea. Extraordinar, iată-l pe Mihai Roman, a ridicat capul, s-a uitat căutându-și un coechipier, după care a șutat perfect la colțul scurt lăsat neapărat de Cuțan. E drept greu de parat astfel de lovituri din 4-5 metri. Era ultim că brazilianul Casio. Roman primește de la același era, vine și centrarea, extraordinară fază. Bară, Sebastian Cuțan întregise numărul mic. Normal să fie. Diriguitorii fotbalului nostru nu iubesc însă fia giuleștenilor prin capitanul Spadasio. Mingea aruncată în adâncime, Sesinia, vine un șut frumos și este parada lui Cuțan. Cât de simplu poate părea fotbalul atunci când... În fine, este Spadasio. Corner. Spadasio bate cornerul, o minge întoarsă cu capul și este gol! 2-0 pentru Rapid, o bijuterie, o minunăție venită în acest minut 69. Merita Herea să-i se întâmple așa ceva după prestația din această seară. Merita să înscrie un gol pentru că să ne aflăm în minutul 69 al acestei partide. Iată reluarea acestei faze. Cu o primă minge retrimisă în careu către Herea, cel care înscrie, e adevărat, execuție superbă, dar și cu largul concurs al portarului Cuțan. Da, parcă a fost curentat de balon Sebastian Cuțan, însă o greșeală mare în defensiva Universității Cluj. Balon a câștigat ultimele trofee cu el în calitate de manager general. Rapidul aproape de 3-0 pe care reușește Zburlea. Gol Sabrin Zburlea, cel care sparge gheața în sfârșit pentru formația giuleșteană și marchează primul său gol în viitor. Așa cum spuneau colegii noștri, va fi pregătită din postura de antrenor principal de Ionuț Badea. Din nou, Cuțan nu calculează bine amplitudinea acelui balon. Herea șutează în blocajul lui Silag, iar Zburlea dă dovadă de un calm prețios britanic și reușește o diagonală în forță pentru primul gol, într-adevăr, în tricoul Rapidului. 3-0, scor de forfe. Exact ce spuneam mai devreme, 2-0, un scor periculos. La 3...